Salut și bine v-am găsit la un prim episod de pe acest canal. Suntem alături de un invitat chiar foarte, foarte special, dar încă nu tragem minutești. Și în astăzi ne vom juca primul episod astăzi de pe acest canal, Standoff 2, să zic și așa. Unde ești? Da, uite aici. Să sunt. Ești în B, nu? Da. Ok. Și dacă mai vreți episoade... Bă, nu mă omor! Păi, n-am vrut. Euleu, doamne. Nu trage, stai că nu vreau să mă. Deci nu sunt, ia spune că. Deci, acest invitat o să-l cheamă... Tony, salut! Tony Los Angeles Crimes! Da, Bine, bă! Cealaltă fraților nu avem voie să ne uităm. Da, pentru că suntem împreună. Deci, mamă, ce... da, sau... lasă așa. Da. Deci, și astăzi ne vom juca primul episod de pe acest canal, Standoff 2. Și o să vedem cum o să fie. O să fie chiar foarte interesant. Dar înainte că episodul nostru să înceapă, nu uitați dați pe acolo butonul de la subscribe. Da, și un subscribe și cam atât. Să dați și un like. Acum mănânc chipsuri cu ardei, oricum. Plantez deja bomba. Bomb has been planted. Ok, am zis. Hai. Sper că nu vii deasupra. Nu sunt aici. Am și plecat. Bă, nu-i corect! Uite, am văzut. Cum de mai văzut? Ai wallhack, ai hack. Bomb has been defused. Ai wallhack. Terrorists win. Ai wallhack. Cum de mai văzut? N-ai cum. Ai wallhack. Tu te uiți prin pereți. Cum să mă ghicești? Cum ai ghicit? Aoleu, stai așa să-mi iau și o grenadă. Asta, așa. Că asta e folositoare. Doamne, mă, uite-mă cu cine ne jucăm, mă, cu un hacker. Cu un hacker ne jucăm, taci din gură. Bine, mă. Taci, că ai hack. Nu mai minți, nu mai fă de-astea. Bine. Așa, să ne dăm astea mai încet ca să n-auzi. Ești hacker, serios, dar nu. Serios, dar nu mă vezi. Dar mă vezi prin pereți. Ba, nu-ți vă punctul, ce și tu, mă. Aoleu, doamne. Că-ți vă punctul pe artă, ce am. Cred că nu ești aici. Stai că verific tobeu. Unde ești? Mamă. Unde erai? Unde erai? Bă, ești hacker. Serios, dar nu. Bă, eram acord, nu știai? Nu știam. Nu știam nimic. Nici nu te-am și auzit. Și nu ți-am văzut punctul. Ți l-am văzut, oricum. Și nici nu l-am văzut. Stai așa, că uite. Te-am și auzit. Ia să vedem. De unde vine, mă, șobolanul? Șobolane. Un șobolan ești. Easy. S-a luat în 4. Bă! Puteam să cumpăr și eu în 4 dacă eram la Counter. Trebuia să-ți iau, mă. De ce? Așa. Lasă. Oricum eu mi-au account meu. Uitați ce skin frumos am eu. Și ce n-are Tony. Chiar dacă oricum știu că ai spus skin pe acá. Și eu am skin pe Fanafal, care nimeni n-are. Stați așa. Ok. Da. Bine. A intrat cineva peste noi, dar bă, nu. Bine. Ok. Nu-i corect. Retragerea. Trebuie să mă las să câștig o dată, pentru că m-am încurcat. Lasă-mă o dată să câștig. Că nu-i corect.
Nu-i corect. What? Că m-a și deranjat când a strigat. Nu-i corect. De serios nu m-am deconcentrat. Tony, lasă-mă. Bă! Aolo. Stai așa să-ți dau cuțit. Sau hai, lasă. Bă! De 2 ori acum. De 2 ori. De ce faci așa? Da, patron. Ba, de 3 ori trebuie. De ce de 3 ori? Păi te-am omorât și ai. Bine, mă, de 3 ori dacă zici tu așa. Nu trebuia de 2 ori, dar nu trebuia de 2 ori. Hai să te omor cu cuțitul. Vino încoace. Și nu da cu mine în cuțitul, că dacă îmi dai că dacă faci așa. Aolo. Bă, nu te mai mișca. Ai mâncat prea mult zahăr. Bă, ai mâncat prea mult zahăr. Bă. Ce, mă? Asta e poza mea. Ce faci? Hai să mă dau de două. Nu. Da, de 2 ori de cuțit dacă ai zis tu de 3 ori. Am trebuie de 2 pentru că e scorul ăsta. 4-2. Sau vrei să fie egal 4-4? Da. Hai, te mai omor de 2 ori. Eu e în 4? Poți să iau în 4? De ce steag? Am luat Păi da, mă, mi-am luat înapoi. Păi și da, te omor cu propria ta armă. Stai, mai trebuie să te mai omor de o dată și gata. Începe... Mi-au chipsul, mi-au un pachet ăsta. Oricum noi filmăm la 12 noaptea. Deci... A? Sunt chipsuri cu ardei, mamă. Oricum filmăm la 12 noaptea. Trebuie să te omor. Stai așa, bă. Stai să-ți dau cu apă. Stand-off 2, acum trebuie să... Acum ne batem de tot. Acum începe transpirația, băieți. Începe cu transpirațiile. Hai să vedem dacă ne dăm. Bun. Puc. Stai așa. Țină. Bă, să vezi. Bun. Opa. Oh, te-am văzut? Bă, de unde... Bă, dar tu ai wall hack. Tu ai hack. Cum adică? Ai hack. Uitați ce schimb frumos am eu. Aolo. Stai așa. Ăsta, așa. Am 2 skin-uri așa. Cu A? Nu cred că am cu hack. Că nu te descoperi decât îți fă punctul. Ce? Doamne. 79 HP. Bă! Poți să-ți iau MP7? Bă, dar mereu îmi furi armele. Da, vreau și eu să le fur, că și tu mi le furai. A? Zici, mă, că e. Schimb MP7. Counter-terrorist. Ulu, ce mă doare capul. Ce? Nu pot sta. Easy! Bine, mă, 3 gloanțe! 3 gloanțe mai aveam la armă. 3 gloanțe. Mamă, bă, da asta. Bă, dar nu trebuie. Ia să mai sunt. Hai să nu puține. Ai grijă să nu mă vezi. Deci, momentan e 6-5. Dar nu mă laud, sincer să fiu. Dar nu mă laud. Da. Ochianu Barosanu. Dacă fii pe acolo. Ești pe acolo. Cred. M-ai aflat. Nu! Mamă! Hai de cata! Grav situația, gravă. Îmi iau ăsta, așa. Așa. Stai așa să-mi iau arma. Eu pasta. Păi să iau bucata ta. Așa. Necă. Bă, deci, uite-te cât de ciudat e.
Hai să te mai omoră deodată și o să fie runda decisivă. Că-l bat, fraților, dar mai întâi să mă omor eu. Cum e să te omor eu? Cum ar fi? Și ți-ai pierdut toată șansa. Și m-am revanșat. Tu Hai, mă. cred că ți-o pierzi, nu eu. Bă! Ce nesimțit. Bă! Bă! Trebuie să te omor! Am după asta la mine. Miau! Mersi! Mergi poi. Gata, mă! Runda decisivă, fraților. Iar Deci runda decisivă. Iar. Acum o să vedeți ce o să fac eu Urați la imediat. amândoi, noroc. Și la mine Da. și la David. Și, Să vedem. și spamați în comentarii cine câștigă runda asta. Op, opa, oh my god. Nu. Sper că nu mă știi. Că dacă mă știi, ești un hacker. Nu s-au de nimic. Aoleu, m-am mișcat de greșeală. Ok. Bă! Doamne, ce prost sunt. În sfârșit. A, e n-am, cred. Te-am ciordit. Ciordinalul. Easy, bine! Bă, pleacă de aici! Mamă, și-a dat telefonul. Bă, Bă, mamă, cum și-a dat pe telefonul. Bune! Pe Bă. bune! mamă. Bune, bă! Hackerule. De ce sunt hacker? Și nu spui mie așa. Ți-am bătut cu propria ta. Mamă. Ce aveți? Am revenit pentru că a intrat cineva peste noi, dar în fine. Acum este pentru că A l-am doua bătut oară. pentru Tony. De- Baru! De ce? Cât am filmat? 12 minute. Cred că e de jos. E de jos? Nu știu, cred că da. Sau mai vrei să mai dăm un meci? Hai mai luăm un meci. Adică un meci, nu un avion. Mhm. Nu un avion. Da, hai. Hai, ieși din lobby. Da, eu vreau un decisiv. Vreau un 1v1. Păi eu am zis să nu dăm 1v1, meciuri. Asta am zis. Și tu ai zis da. Dar de ce nu vrei să dăm 1v1? Păi am dat deja. Mai vreau o dată măcar. Nu mai vreau eu. Uite, nu mai vreau. Problema e. Doamne, de ce l-ai dezinstalat? Bă, tu ești așa. Bă, nu fi. Deci dacă l-ai dezinstalat, Că nu vrei să dăm 1v1. Mai vreau încă o dată, că îmi nu place. vreau. Nu vreau. Care-i treaba? Poate nu o să mai ai contul. Ba, cred că o să-l am tot. Ia instalează să vedem. Deci dacă nu-l mai ai... Unde-i, mă? Nu mai Unde-i, mă? Bă, tu ai glumit cu mine, nu faci așa. vreau să dăm 1v1. Nu mai vreau. Eu dau meciuri. Atunci dau 1v1. Bine, mă, suprăciosule, dau. Dăm? Da, hai. Am glumit, îl mai am. Eu. Asta știu că nu, că-l mai ai. De ce mai faci așa? Hai, da! Stai așa să... Hai, invită-mă! Te invit, gata. Invitul lobby. Gata. Dă-i pe așa. Defuse Sunstone, gata. Și poate să iei revanșă. Eu ți-am spus că mi-am luat revanșă. Da, deci dacă eram pe ăsta, pe calculator, cred că te rupeam 8-0. Dacă eram pe calculator. Adică nu standoff 2, CS. O să am vreo 3 canale.
Adică unul pe telefon, unul pe PC-ul meu și unul de vlog voi avea. Deci un canal de vlog. Vă dați seama. Începem din nou, nu știu. Și nu m-am pușcat, da? Stai, ei, nu m-am pușcat. Stai, cuțitul, nu! Ia, nu mă mut. A, tu vrei să-mi dai mie? Băi! Vrei să-mi o dai? Bă, vrei să-mi o dai? Ce? Vrei să-mi o dai? Nu? Cred că vrei să-mi o dai. Cred că dau... Dar deja... Cred că îți dădeam cap dacă trăgeam. Dar nu trec. Bă, vorbești serios? Nu, vorbesc serios. Trag. Bă, pe tine! Bă! Dacă nu te dai de jos? Bă, tu ești așa cu mine. Dacă nu te dai jos, ai treabă. Bun, fraților, și a început meciul. Hai să vedeți ce... Mama, am 0 bani, bravo mie. Adică, nu știu. 0 bani am. Ți-ai cumpărat ceva? Ceva mi-am cumpărat. Probleme e. Iau pe asta. Ce prostă mea. Să vedeți. Fraților, să vedeți ce revanșă mi-au eu v-am salutat. Ia. What? Ce, mă? Cât aveai? Bă! Oh, Doamne, am... Bă, du-te! Bă! Aoleu, Doamne! Mă, nici nu mi-am luat un pis, mi-am luat un altul, mă. Mă, ia-o pe asta. Mama, ia-o pe asta. Mama, cât de prost sunt. De nici nu mi-am luat de-alea. Bombas mini. Îmi iau revanșă, ți-am zis. Bă, ce șobolan! Bă! The music! Yay! Yay! Ia uite, mă, Doamne! Terrorists win. Terorist! Ia uite, mă, ce mă bate! Vezi, mă, Cu veneam. Hecu! Îmi iau revanșă. Cu Hecu mă bate, fraților!